Experiența de până acum pe care am avut-o cu firma Whitehorse, pot să vă spun că pentru mine, personal pentru mine ca firmă și ca și colaborare, pentru mine este o firmă de top. În primul rând, patronul, domnul care administrează această firmă, este un om cu care se poate discuta. E un om destul de maleabil. Știți vorba aia, cum e turcul și pistolul? Așa este dumnealui, așa sunt și colegii dumnealui, niște profesioniști. În primul rând, dumnealui dau dovadă de respect prin comportament, prin atitudinea pe care o au față de clienții mei. Nu am avut probleme în această unitate, totul li se datorează lor, adică activitatea dumnealor ne-a scutit de probleme. Asta înseamnă că aici oricine poate să vină liniștit, să plece fericit, datorită dumnealor care asigură liniștea și climatul de bună dispoziție din această locație, din punct de vedere al securității fizice. Și sunt foarte mulțumit de cum acționează acești agenți de pază ai firmei Whitehorse. Deci, cum am spus, pentru mine această firmă este o firmă de încredere, o firmă care își face datoria și merită colaborarea oricărei instituții sau oricărei firme private cu această firmă Whitehorse. Deci o recomand cu drag.